La mine e pentru Cristian. Ce vine pe drum? Pădubiță și ce vine pe drum. Ciocolată, nu nici toată masa. Să vă spun ce s-a întâmplat. Am aflat că am băiat. Nu-mi facă mie. Nu vine norocit. Aștept să vină fericirea. Șefule! Dar mulțumesc lui cineva că mă lăsă viața mea. Crede că mă ajută un prieten. Că ea e slăbiciunea. Mai dă coamă. Bagă acolo. Toată lumea asta. Să rămână, lasă aici. Să iei cu tot cu sticla. Uite aici, băi, aspirator, ia cu tot. Pentru ce vine pentru pizza, pentru... Pădubiță, ce vine pe drum? Visul oricărui bărbat, ia să aibă un băiat, Doamne, să ne scarce urmele și să sparge numele. Dar amiță, bărul meu, ce vine pe drum, care e băiatul, e programat să nască de Crăciun. Se ajută Dumnezeu să fie sănătos. Și pentru Alexia viața lui ne strica lui Sfântă. Și copiii la toată lumea și băieții mei să rămână stească, facă de ce. Ce bine mă simt că zic băieții mei. Ia-o! Să vă spun ce s-a întâmplat. Am aflat că am băiat. La număr! Și e mamă fericită. În curând va fi bunica. Să vă spun ce s-a întâmplat. Am aflat că am băiat. O să vină fericirea. Mulțumesc, Alexia. Pentru formația mea care sunt prieteni și toți în grup. Și vorul lui Freddy și vorul Trandafir. Și vorul lui Cristian. Nu șmecher, nu știu ei sunt șmecher. Ia-o! Îi plătesc acum. Acum sau? Să vă spun ce s-a întâmplat. Am aflat că am băiat. Sunt fericit și vă spun că se naște de Crăciun. E fericit tatăl meu că vine regele meu. De la ciocolată, pădubiță și vine pe drum. Nevastă-le și familia lui. Ia-o-ți! Să nu mai plângi, mama mea, că ți-aduc pe cineva.